Energia este o foarte importantă din punct de vedere securitate națională și geopolitică, mai ales că suntem într-o zonă în care subiectele energetice sunt foarte politizate sau se află pe agenda de discuție la nivel internațional. Cel mai bun exemplu este discuția legată de Nord Stream, sau un ultim exemplu important. România, cred că în regiune, are câteva aturi pe care ar putea să și le folosească chiar mai bine decât și le folosește în prezent. Deține niște rezerve, nu mari, dar să spun semnificative, de hidrocarburi, are o istorie, un mix energetic echilibrat. Deci este un domeniu în care cred că putem să spunem niște lucruri în raport cu vecinii noștri. Depinde de noi să facem aceste lucruri.